Cea mai scumpă pe pământ, ce trăiești în al meu gând. Cea mai sfântă în viața mea ești doar tu, măicuța mea. Când mi-e sufletul rănit, măicuță dragă, eu te strig. Vreau să știi durerea mea, alină, mamă, inima. Știți, doamna Alexandra, de la cine vin aceste daruri frumoase? Nu știu. Dar cum credeți? Cine vi le-a trimis din toată inima? Am numai o fată eu. Care i-am trimis. Cu numele? Nadejda. Uite, așa se duce gândul că Nadejda este cea... Unde este ea? La Italia. Uite așa, departe, da? Să știți că acești copilași minunați au spus că au cea mai bună mamă, cea mai bună gospodină, cea mai gingașă floare, cea mai mândră mămică din lume. Totul se datorează mamei, atât cât și tatălui, dar și mamei. Eu numai de la Frășet am venit. Noi de la 5 până la 9 am venit. Deci vă săturați de lucru deja. Da, dar apoi de la 5, la 4 ne-am sculat, la 5 dar nu... Da, aveți treabă. Pentru că și pentru dumneavoastră este un cadou, așa, ca să prindeți la puteri. Bun, mulțumim, să ți sapa bine. Avem aici un mesaj de felicitare pentru dumneavoastră. Astăzi este una dintre cele mai importante zile pentru noi, pentru toți. Este ziua în care Dumnezeu a coborât pe pământ eroina noastră. Pentru noi ești cea mai mare binecuvântare și mereu așa vei rămâne. Nu este fericire mai mare decât să ai povara mamei în viață. Nouă ne pare nespus de rău că nu te putem toți îmbrățișa azi și să-ți spunem cât de mândri suntem și să simțim căldura inimii, dar îți aducem în dar inima noastră mare. Scumpa noastră, pentru toate îți mulțumim și te felicităm din suflet cu a 70-a aniversare. Ești pentru noi o binecuvântare cerească. Toată viața te-ai străduit pentru noi ca să ne fie bine. Ai fost plecată, la fel, doar pentru noi. Ne-ai pus pe masă cea mai dulce pâine și mereu ne-ai pus pe noi în primul plan. Uneori nu aveai tu ce mânca, dar ne dădeai doar nouă. Ai făcut mereu și posibilul, dar și imposibilul pentru a ne vedea pe noi fericiți. Și noi ne-am bucurat de toate, mamă. Ești un om de aur. Să ne fii sănătoasă și îți dorim ca fiecare clipă ce o petreci în această lume să fie încununată de sănătate, de fericire și de iubire. Ne rugăm la bunul Dumnezeu să aibă grijă de tine, să-ți lumineze fiecare pas și să-ți dea putere și mulți ani ca să ne putem bucura și noi și nepoței toți de prezența ta. Dumnezeu să-ți încununeze anii cu multă sănătate, exact după inima ta bună, care mereu a fost cea mai dătătoare de viață, cea mai dătătoare de ajutor. Peste tot ai reușit și tot ce ți-ai pus în plan a fost realizat, pentru că ești, cum am spus, un om de aur. La mulți ani, eroina noastră! Felicitarea vine de la Nadejda, Alexandru, Dorina, Elena și nepoței Mihaela, Victoraș, Evelina, Maxim, Măriuța și Ilinca. Uite, toți au zis că au o eroină în casă, o mamă și o bunică și o mamă soacră nemaipomenită. La mulți ani, doamna Alexandra, și ne bucurăm că atâtea lume frumoasă ați adunat în jurul dumneavoastră. Ei sunt mândri de ceea ce ați realizat dumneavoastră și ați realizat o familie frumoasă, care se iubesc între ei, care țin legătura strânsă și ați adunat în jur numai oameni frumoși, la chip și la suflet. Și totul este datorită vouă. La mulți ani, frumoși, sănătoși și cu mândrie să mergeți mai departe. Bunul Dumnezeu să vă țină sănătoasă încă mulți ani. Că aveți mulți nepoței la care aveți de jucat la nuntă. Da? Ce zici, ajungem? Ajungem. Nu mai decât.
Victor, tu îi dai bunicii un balonaj. Hai, ia-nu. Exact! Mulțumesc echipei pentru aceste momente, că ați fost de acord să veniți, să facem această frumoasă surpriză. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot, pentru suportul și aportul adus mie și copiilor mei de-a lungul anilor. Sfaturile și faptele pe care le-ai făcut au avut un impact foarte bun pentru mine în viața mea. Îți mulțumesc din suflet pentru că ești. Mulțumesc lui Dumnezeu că te-a adus în calea mea. La mulți ani, să te văd mereu sănătoasă, bucuroasă și fericită. Să ai numai lume bună în jur și mulți ani. Noi îți dorim multă sănătate, că asta e mai important. Mulțumim frumos și sănătoasă și restul cu sănătate îți fac toate. Mie îți doresc eu mulți ani, sărut, să ai grijă de om și omul de dumneata. Mulțumesc. Vreau să spun că este un om cu suflet mare, cu un suflet de aur, întotdeauna a găsit sfaturi de să dea, nu doar mie sau copiilor, a găsit un sfat util și pentru oricare lume. Este o femeie demnă de tot respectul și sunt mândră că în viața mea a apărut și am cunoscut-o și îi doresc tot binele din lume și tot ce e mai bun. Mulțumesc. La mulți ani! Câți ani aveți împreună cu doamna Alexandra? Împreună avem mulți și toți buni, avem 43 de ani. Mulți înainte! Cum au fost 43 de ani alături de doamna Alexandra? 43 de ani alături de Alexandra, de Doamne la tăți, că m-a suportat atâția ani, că eu am fost o leacă mai ca bărbat. Dar el m-a primit așa, cum o știut că trebuie să petrecem atâția ani. Împreună. Ce frumos, da? Vă aduceți aminte? Cum v-ați căsătorit? Da, numai decât. După asta e cel mai principal. Unde ați făcut ceremonia? Ceremonia am făcut-o la părinții mei și la părinții ei, care au fost tot în plăcere și frumos. Cum a fost acea zi? Păi, cum să vă spun cum a fost? Soare, cu ploaie. O zi frumoasă, luminoasă, o zi de toamnă, bogată, uite cele. Ia așa. Cum se fac nunțele la Moldoveni. În ce sat ați făcut nunta? La Păpăuț și la Fuzovca. Aha, ia că așa. Două nunți ați făcut? Da, două. O săptămână, o duminică am făcut aici, pe urmă, a doilea am făcut. Deci așa, ca la carte. Da. Numai pe vremea ce sfârșit. Și într-un sat și în a doilea. Păi ăștia au fost anii 70. Ce frumoși ani până la urmă. Am avut cea mai frumoasă mireasă. Pentru mine, da. Noi ne bucurăm că, cum ați spus, ați creat o familie toamna, dar doamna Alexandra a ales să se nască vara, când totul este plin de culoare, când totul dă roade, când, cum se zice, o zi de vară hrănește un an. Așa și dumneavoastră sunteți un om care a hrănit atâtea suflete alături, atâtea bucurii ați împărțit în jur, atâta bunătate, că uite, toți oamenii ăștia se întorc cu atâta recunoștință și cu atâtea cuvinte de mulțumire. Sunt sigură că le-ați meritat din plin, doamna Alexandra. Mulțumesc la toți. Îmi pare bine Încă mai mult, nu numai că meritat, mai mult. că am așa copii care nu mă uită niciodată, tot vremea cu mine și tot vremea disponibili și am spus, o făcut-o. Mulțumesc tare frumos la toți. Așa i-ați crescut și i-ați educat și ați adunat în jurul dumneavoastră oameni la fel cu suflet mare și frumos. Eu
vreau să spun mulțumesc din toată inima și sunteți cei mai scumpi pentru mine. Eu vă iubesc pe toți și vreau să și mai departe cum am fost până acum. Mă închin în fața ta, dragă mamă, nu știu cum să-ți mulțumesc, scumpă mamă. Iartă-mă de am greșit, sfântă mamă. Te iubesc la nesfârșit, dulce mamă. Cel mai sincer și mai blând e al mamei scump cuvânt. Cea mai luminoasă stea ești doar tu, măicuța mea. Iartă-mă că sfatul tău nu l-am ascultat mereu. De uita povața ta, să mă ierți, măicuța mea.